Bianca, v-am promis o întâlnire cu Shelly, uite că a ajuns la studioul nostru neața. De pe plajă. Bună dimineața, bine ai venit. N-ai avut o vară plină de concedii, așa cum ne-am fi așteptat? Nu, am avut o singură vacanță vara asta, un singur concediu în străinătate, n-am avut foarte mult timp, dar uite, mă bucur, văd că voi aici sunteți într-un fel de concediu, cu plajă, cu de toate. Mai tragem de vacanța asta, de concediu ăsta, încă o săptămână, de luni ne întoarcem în platou. Da, e vânticelul ăsta care vă strică un pic planurile, simți? Oh, e foarte... o umbrelă mai departe. E foarte bine așa. Spuneam că ai avut o vacanță lucrativă, cum a spune bătrânii de prin jurul tău. Vă pregătiți de o mare întâmplare pe 19 la Arenele Romane, mult da. Anunțatul concert. Este cel mai mare concert pe care o să-l facem vreodată. Este cel mai complex, cel mai bine dezvoltat din punct de vedere tehnic, cel mai lung ca durată. O să cântăm toate piesele noastre consacrate, multe dintre ele n-am apucat să le cântăm până acum, pentru că le-ați am scos avut o pandemie, și ne dorim să vină toată lumea acolo, pentru că noi chiar ne încărcăm cu energia aia super pozitivă de la fani atunci când îi vedem în fața noastră. Evident, și când ai mii de oameni care știu cuvânt cu cuvânt versurile, e superb. Așa că îi așteptăm pe toți cei care sunt fanii Shelly sau fanii Five Gang la Romexpo pe 19 septembrie. La Romexpo, am spus arene din greșeală, la Romexpo, pentru că acolo se strânge mai multă lume decât la arene. Știu că la marea întâmplare din 2019, nu? Parcă era de... 2019 am făcut de ziua, arene, da. De ziua copilului parcă ați făcut, nu? De 1 iunie, de, da. 1 iunie. Știu că a fost atât de mare cererea încât ați făcut două spectacole, deși nu era programat cel de-al doilea. Da, uite că mă ia cu nostalgie acum cum spui. Într-adevăr, noi am marcat un record pentru Arenele Romane atunci, pentru că am făcut cel mai rapid sold out vreodată la Arenele Romane. Deci s-au vândut biletele cel mai repede. Și am mai făcut încă unul, da, ca să... Și dacă nu mă înșel, prietenii mei îmi povesteau că ați vândut cele mai multe mărciuri dintre trupele haine, din, da, și din România, dar peste Carla's Dreams, așa se anunța atunci. Acum biletele au fost puse în vânzare, unde le găsim? Pe bilete.5gang.ro sau oricine caută pe Google bilete 5gang o să găsească foarte ușor, sunt ușor de cumpărat, se pot prezenta direct pe telefon, la locație, nu trebuie să reprintezi, nu trebuie să faci nimic. Spuneai că e o situație un pic atipică, sunt ceva bilete cumpărate pentru un show care nu s-a mai ținut. Exact, da, cei care au cumpărat bilete pentru The Concert ziua 1 anul trecut, asta înseamnă 1 iunie 2020, trebuie să fie, da. Și n-au returnat biletele, adică nu și-au luat banii înapoi pe ele, pot merge cu acel bilet și pot intra la Romexpo acum la concertul nostru, fără să mai trebuiască să facă nimic în plus, doar iau biletul de acolo, îl prezintă la intrare și au intrat. Asta e o chestie de ținut minte, sunt convins că sunt mulți dintre voi cei care au astfel de bilete rămase de anul trecut, toată lumea a înțeles situația, au fost puțini cei care și-au luat banii înapoi, toți au așteptat amânarea spectacolului, toți au așteptat ziua în care se va asta e ocazia. Îți mulțumim tare mult că ai ajuns pe la noi, te văd tăbărât așa, nu știu dacă ești tăbărât, adică ești plin de grijă, așa, ești după o vară muncită. Nu, sunt încerc să-mi dau seama așa, de-abia am deschis ochii. O să spun foarte sincer. Am înțeles bine că e concertul seara. Așa mă trezește. Da. Nici l-am observat că ai zis arene. Ai văzut? Da, că da, mai da. Ai concert arene. Am zis da, da, da. Rectificăm, la Romexpo e spațiu foarte mare și se aude foarte bine, știi, pe cei care plantează lucrurile acolo pentru zona.